în care ne-a fost istorisită astăzi de Sfântul Apostol și Evanghelist Matei, căci Mântuitorul Hristos, de fiecare dată, atunci când a săvârșit o minune sau alta, El nu și-a arătat mândria sa, ci și-a arătat dumnezeirea sa. Și-a arătat dumnezeirea pe acest pământ, ceea ce oamenii nu puteau să o vadă. Oamenii nu puteau să o înțeleagă. Și nu-și dădeau seama și gândeau căci cum un om pământean care îl vedeau în față ar putea fi Dumnezeu. Iată, această nedumerire pentru oameni era una, și nu atât pentru oameni, cât pentru cei care nu voiau să creadă, cei care erau preoții Vechiului Testament, cei care erau farisei și gândeau că ceea ce le-a lăsat lor Moise, aceea este cea mai mare lege și poruncă. Însă Mântuitorul Hristos vine pe pământ și zice cuvintele că n-am venit să stric legea sau prorocii. N-am venit să stric legea, ci am venit să o împlinesc. Adică a venit să împlinească legea cea veche cu una nouă. Și văzându-l oamenii pe acest pământ, mulți dintre oameni alergau la el, se tămăduiau de bolile lor, de neputințele lor și erau dornici să-i asculte cuvintele lui. Căci era cuvinte folositoare, cuvinte de Dumnezeu purtătoare și menirea lui de a veni pe acest pământ a fost ca să îl slăvească pe Dumnezeu, pe Tatăl cel din ceruri. Căci evreii și multe alți oameni ai Vechiului Testament începeau să-și facă Dumnezei chipuri cioplite, statuiete și se închinau la ele. Iată că Dumnezeu Tatăl a hotărât să trimită pe Dumnezeu Fiul în lume ca venind smerit ca om pământean, unul din Sfânta Treime a venit în lume ca să izbăvească pe oameni de păcate și să îi aducă pe toți sus în Împărăția Cerească. Iată, iubiți credincioși, aceasta a fost menirea Mântuitorului Hristos pe acest pământ. De aceea și am auzit în Evanghelia de astăzi că s-a citit despre acei oameni mulți care s-au adunat și îl împresurau și mergeau de urma lui Iisus și îi ascultau cuvintele. De multe ori în Evanghelie vedem că Mântuitorul Hristos se ridică pe un munte, ba pe o corabie, unde să se poată fi auzit
de oameni, el urcă undeva mai sus și ceilalți stau mai în vale, mai în jos, ca să-i asculte cuvintele. De data aceasta, Sfânta Evanghelie de astăzi ne dă și un număr. Câți oameni erau pentru a-L căuta pe Hristos, pentru a-L căuta pe Dumnezeu. Și vedem că unii dintre ei veniseră ca să se tămăduiască de neputințele lor, de boalele lor. Hristos și-a făcut menirea, i-a tămăduit pe acești oameni care au venit cu scopul de a se tămădui, însă ceilalți voiau să-L asculte, voiau cuvântul Lui și voiau împărăția Lui. Și ca oameni pământeni au flămânzit. Hristos le spune ucenicilor Săi, apostoli, ca să le dea ei să mănânce. Ei și-au luat pentru ei fiecare câte o pâine sau pentru doi câte o pâine. Și au încercat ca să se conformeze fiecare și să se împartă. Și Mântuitorul, ucenicii cer Mântuitorului ca să le dea voie ca să se ducă să-și cumpere de mâncare, căci era locul pustiu, și să mănânce. Însă Hristos le spune, dați-le voi să mănânce din pâinile voastre. Și iată că ucenicii au scos fiecare ce aveau pâinile, 5 pâini și 2 pești, unde au fost împărțite și binecuvântate de Dumnezeu, apoi împărțite tuturor acestor oameni care erau la număr de 5.000 de bărbați, în afară de femei și de copii. Și după ce au mâncat bine și cu toții s-au săturat, iată, menționează căci ucenicii au mai strâns încă 12 coșuri pline din această pâine. Ceea ce a binecuvântat Hristos și i-a săturat această mulțime multă de oameni. Ceea ce ne vorbește și Sfânta Cartea Tradiției și Sfânta Cartea Cazariei despre că Hristos era pâinea. Hristos era trupul Său, pâinea ceea ce ne-a dat-o nouă să mâncăm. Prin Sfânta Împărtășanie. Și de fiecare dată pâinea este Hristos. Noi oamenii venim la Dumnezeu ca să-L căutăm pe Hristos. Venim la biserică ca să-L avem pe El. Ca să mărturisim cuvintele Lui și să zicem ceea ce ne-a lăsat El zicând. Luați, mâncați, acesta este trupul meu și beți dintr-o acesta toți, acesta este sângele meu, al legii celei noi. Ne amintește căci este sângele Lui al legii celei noi. Dumnezeu a venit să împlinească o lege nouă, o lege pentru noi fiecare și să întemeieze această biserică care El fiindu-i capul acestei Sfinte Biserici,
ceea ce ne conduce. Și însuși Biserica este corabia care duce la limanul mântuirii noastre. Amin. Vă fi de bine, iubiți credincioși, cu această Sfântă Mare zi a Duminicii. Vă fi de bine cu aceste sărbători în care ne aflăm prin cursul săptămânilor și am vă aduce la cunoștință săptămâna viitoare, marți, Biserica noastră ortodoxă prăznuiește pe un Sfânt Mare, mucenic și tămăduitor Pantelimon. Acest Sfânt este unul tămăduitor de boale, fiindcă în viața lui a fost doctor, ceea ce a vindecat oamenii cu puterea și lucrarea lui Dumnezeu. Și de aceea și Sfânta Biserică îl numește tămăduitor de boale. De fiecare dată când unii din noi creștini suntem bolnavi, alergăm la ajutorul și cerem ajutorul acestui Sfânt Mare Mucenic. Deci și cu această ocazie, în acea zi se săvârșește taina Sfântului Maslu, o taină din cele 7 taine, ceea ce este necesară fiecărui creștin. Precum este necesară taina Sfintei Spovedanii, precum este necesară taina Împărtășaniei, iată la fel este necesară și această Sfântă Mare taina Spovedaniei, fiindcă cu undele însfințit și cu rugăciune se unge fiecare creștin și primesc iertarea păcatelor și tămăduirea sufletului și a trupului. Iată, în acea zi de sărbătoare, aici în Sfânta Mănăstire, de dimineață, se va săvârși ceasurile și dumnezeiască liturghie și undeva la orele 9 vom ieși afară, aici, în partea asta a Bisericii, pentru a săvârși taina Sfântului Maslu și pentru a unge credincioșii. Cei doritori puteți merge, puteți veni încoace ca să primiți taina Sfântului Maslu. Dacă nu aveți posibilitatea a veni încoace la Sfânta Mănăstire sau sunteți mai departe, mergeți în regiunile dumneavoastră, la bisericile dumneavoastră, unde cu siguranță se va săvârși această sfântă și mare taină. Multă sănătate încă o dată, Îngerul Domnului să vă aibă în paza sa. Fericită Maica noastră, Agape și Sfinții, prăznuiți astăzi să vă aducă pace, sănătate, zile delungate, spărire pentru toate, într-un mult și fericiți ani. Acum, iubiți credincioși, veți trece fiecare să vă închinați la Sfânta Cruce, să luați Sfânta Anafă și veți fi miruiți fiecare la moaștenile fericitei Maicii noastre, Agape. Doamne ajută!